Coborâți jos! Blin, cum se întorc eu? Doamne. Deci explozie în sectorul Rășcani, pe strada pe bulevardul Moscovii, lângă Parcul Afgan. Stați acolo și eu am să-ți dau mai departe. Deci lipsesc două etaje la sigur. Bubuitura a fost foarte, foarte mare. Noi de fapt ne aflam într-un local peste drum și foarte tare ne-am speriat. Undeva etajul 16 și probabil a fost undeva la, nu știu, e de fapt din sală, e totuși din camere, dar au zburat foarte multe resturi de la bucătărie. Practic geamurile la mai multe etaje, ele au fost aruncate. Pe bulevardul Kiev sunt foarte multe sticle și resturi. Eu am să încerc să dau mai aproape, dar se vede foarte prost. Foarte strașnic. Nu știu dacă se vede bine. Cineva foarte tare strigă, probabil a avut de suferit. Iată, cineva a ajuns acolo cu lumină ceva, dar clădirea a fost foarte avariată. Probabil totuși a fost de la gaz. Uite, eu am să arăt jos. Sunt resturi de... sunt lucruri care au fost aruncate prin deflagrație. Deci acolo două apartamente, de fapt 3 apartamente, ele au fost efectiv spulberate. Explozia a fost din partea camerei mai mult. Nu a fost, spunem că, de la bucătărie. Poliția a ajuns la fața locului. Da. Cineva strigă. Eu nu înțeleg ce strigă, dar el strigă de când eu am venit aici de vreo 5 minute. În limba rusă. Probabil eu tușăm să întreb live. Da. Uite așa, asta e în casă și nu știu ce poate să întâmple cu tine. Ce e o bucată de frigidier. Probabil acolo cineva totuși a murit. Da, e. Și persoana încearcă să... Da. Să o răscitează.
Clădirea este în apropiere de Parcul Afgan, peste drum. În spatele la centru comercial Marx. Okay.